Salutare și bine ai venit pe canalul meu personal. Astăzi mi-am propus să discutăm un pic despre stresul pe care aduce un astfel de proiect, pentru că vă dați seama, fiind un proiect într-un termen destul de scurt realizat, fără bani foarte mulți și așa mai departe, aduce foarte, foarte mult stres. Și am zis că vreau să fac un episod astăzi pentru a discuta un pic despre stresul ăsta pe care îl produce proiectul ăsta, pentru că nu pot să nu recunosc și tocmai de-aia vreau să vă dau și insight-uri din mintea mea, să zic așa, nu doar ce s-ar putea vedea pe canal, ia uite, am luat mașina, ia uite, am făcut aia, ia uite, am făcut aia, să pară totul frumos și elegant. Am zis să fac un episod despre tot stresul pe care îl generează acest proiect și dacă este un, folosit cuvântul oarecum incorrect, stres pozitiv, da? Pentru că cumva cred eu că așa stau lucrurile. Și o să încep să vă povestesc în primul rând despre, mă rog, știu că toți avem probleme mai mari, mai mici, mai importante, așa, unii la job, alții în afara jobului, și nu pot să nu zic că nu mă întreb și nu m-am întrebat, mai ales în perioada asta, după ce am luat mașina mai ales, dacă bă, am făcut bine ce am făcut, e o idee bună și așa mai departe, zic, nu mi-ajungea faptul că am stresul cu casa care nu se mai termină și mănâncă foarte mulți bani și au fost tot probleme pe acolo, știți că am mai discutat eu pe aici pe canal despre ele. Zic, mai am și probleme în firmă, că dacă ai o firmă mică, nu ai cum să nu ai probleme. Chiar ieri era un client, vreau aia, nu ne înțelegeam, vreo două ore ne-am tot negociat, el zicea sus, eu ziceam jos, așa. La final suna iar telefonul, că m-a tot sunat vreo 3-4 ore, nu vreau așa, Dragoș, nu vreau așa, nu știu ce. La final, ultima discuție pe care am avut-o cu el, a zis, bă, Dragoș, bombă, de a ieșit perfect, sunt super mulțumit. Da, în condiții în care eu mă gândeam că nu mai dăm la pace, că nu ne înțelegem. El vrea hăiți și eu vreau cea. Așa. Da, de sunt și momente de astea, sunt și momente care apar tensiuni cu clienții, pentru că vor chestii pe care eu nu neapărat că nu de acord cu ele. Știu că nu le face bine. Și așa mai departe. Da, aici trebuie să ai și o politică de comunicare cât mai bună și așa mai departe. Deci, oricum, în firmă sunt probleme care trebuie să rezolvate și așa, și mă gândeam și cu mașina asta, bă, în ce m-am mai băgat eu, da? Mie îmi plac provocările, recunosc că îmi plac provocările, dar zic, asta mai trebuia mie, încă niște fire de păr albe, dar mi-am dat seama, analizând așa un pic situația, că stresul ăsta cu proiectul nu e un stres, v-am zis, un stres bun, pot să zic așa, sau nu neapărat un stres de la de nu poți dormi noaptea. Și adevăr, când am luat mașina, în prima noapte n-am dormit, pentru că mă gândeam că dacă cumva n-am luat ce trebuie, dacă am făcut o tâmpenie, dacă are probleme la motor, dacă nu știu ce, și a fost așa o chestie. Acum m-am simțit un pic overwhelmed, nu știu cum să zic în română, copleșit, da? De atât de multe probleme, de astea minore, da? A fost problema cu stopurile, o să discut despre ea special în episodul ăsta. Trebuie să plătesc o asigurare de transport rutier sau ceva de genul ăsta ca să mă liniștesc lucrurile. Azi dimineața am primit o veste de la cineva și m-am uitat pe un site. Mamă, preiau lucrurile, știți când este, prea frumos ca să fie adevărat, nu e adevărat. Așa, mașina mai veche de 10 ani nu e bine, faptul că are mai mult de 7 locuri nu e bine, nu ne încadrăm la oferte respective, pentru că altfel costă de euro pe an, eram liniștit, da? Așa, încă căutăm, s-ar putea să existe și o ofertă rutieră pentru de călătorie, da? Care să acopere tractarea în primul rând și toate chestiile astea, sau probleme tehnice la motor, și pentru mașini mai vechi de 10 ani, adică de 15 ani, 2009, și pentru Opel Vivaro, adică pentru mașina pe care o convertesc eu pentru călătorie. Trebuie să existe ceva și pentru oamenii ăștia care călătoresc, mă gândesc, dar n-am descoperit eu încă. Așa. Mă întorc la stresul cu becul ăla de la stopuri, care nu era o problemă. Eram eu așa un pic stresat că nu reușesc să o rezolv singur și dacă nu reușesc o problemă de genul ăsta simplă să o rezolv singur, cum o să reușesc eu să rezolv pe drum dacă apare o problemă mai mare, da? Așa. Sunt problema și stresul cu banii, pentru că, într-adevăr, când am negociat prețul mașinii, mi-a mai rămas niște bănuți acolo, așa, pentru cauciucuri, pentru alea, s-au golit repede, da? Și în momentul de față, luni, trebuia să mă duc la mecanic să fac niște chestii la mașină și am anulat respectiva intervenție, am zis, hai că o facem mai încolo, da? Pentru că nu mai am bani. I-am zis, bă, nu mai am bani, de-abia aveam bani de piese, acum nu mai am bani nici de piese, nici de mai nevoie. Pentru că între timp am mai făcut niște chestii. Așa. Și zic, lasă că schimbăm uleiul mai înainte de plecare. Plăcuțele mai merg încă și iarăși ok. Știi, hai să, că asta era operațiunea care trebuiau acum. Și zic, hai să le mai amânăm pe astea, ca să văd cu asigurarea aia, că e destul de scumpă asigurarea pentru mine. Și atunci aia e o provocare în momentul ăsta.
Așa, mai ales că am un termen de predala, adică de programare la poliție pe data de 4. Mai sunt 2 săptămâni până atunci și marți peste 2 săptămâni. Și atunci trebuie să fac rost de bani de asigurare. Ok, bun. E, și mă gândeam așa că, bă, totuși comparând stresul ăsta cu problemele astea care trebuie rezolvate, când am apucat, când trece timpul, când am apucat să iau mobilierul, că sunt probleme, mi-am dat seama că, bă, nu e atât de stres, nu e o problemă gravă, nu e ceva ce nu dorm noaptea, nu e de aia și zis un stres bun, dacă stresul oricum nu e bun, dar nu este ceva care să zic, bă, mă, ce mă fac, nu știu ce, să nu dorm noaptea. La casă am avut, nu că stres de genul că nu dormeam noaptea, mi s-a și făcut rău, am și vomitat la un moment dat dintr-o problemă când am făcut casa, cred că m-am povestit pe canal la un moment dat, adică am avut, nu că stres, așa că doar stres, da? S-a manifestat în plan fizic până am dereglat complet, da? Adică n-a fost, au fost niște momente care erau nasoale, da? Așa, adică când ești amenințat cu dosar penal, nu mai e ceva care să zici că, bă, lasă că nu merg stopurile, știi? Așa, nu ies mașina din curte, o țin în curte, nu e problema asta, știi? Sau ceva, da? Așa, deci au fost probleme și stresuri mult mai mari în viața mea în ultimii ani de zile decât chestia asta. Asta e de chestia asta, de așa este faptul că, bă, sunt niște problemuțe pe care le vom rezolva, cam așa, așa. Mergem și la buget, pentru că am mai primit o donație, mă rog, ieri știți că a fost ziua mea, așa că am mai primit o donație de la un prieten de 100 de euro, adică de 500 de lei. Am modificat aici, pentru că el știind ING-ul meu, mi-am dat în ING banii și atunci, practic, a venit, am pus aici Revolut și ING, inițial făcusem o coloană separată cu ING, zic, n-are rost pentru că nu o să pun contul meu de ING public și zic, lasă-le așa, zic, e ok, merge și așa, dar zic, hai să fie cumulate, da? Și bineînțeles că am adăugat 500 de lei aici, vedeți în tabel, și am scăzut 500 de lei de la banii pe care i-am pus eu ca să putem să avem raportul corect. Altfel n-am avea un raport corect aici și n-ar afișa corect. Da, trebuie să scad de acolo ca să poată să fie, să vă rămâne la valoarea mașinii, adică să rămâne la valoarea de 36.300. Am niște cecuri pe aici de verificare, trebuie să stea pe 0 ca să-mi dau seama că nu bag niște date greșite în tabel. Oricum, și banii ăia sunt super bineveniți. Așa, sunt doi donatori care au donat 100 de euro până acum în momentul de față și bineînțeles că vor avea întâietate, m-am zis, la alegerea denumirii mașinii, o să-i dăm un nume probabil la un moment dat și ei doi cumva sau primii 3-4 donatori vor avea un cuvânt mult de spus în chestia asta. Motivul pentru care n-am făcut încă treaba asta cu numele mașinii este că mai am o surpriză pentru voi, da? Și abia după peste 3 săptămâni, cam așa, sper să avem totul pus la punct, astfel încât să facem un episod special pentru treaba asta. Așa, deci cam așa arată lucrurile. La cheltuieli, v-am și zis, cred că ieri am făcut un episod în care spuneam că am făcut geometria la roți, da? Așa, astea sunt cheltuielile care vin. Am pus bateria de la, știți că era bateria la opțional aici, era așa, nu, se pare că și pe computerul de bord, mă rog, cu testerul, nu pe computer. Așa, și testerul a raportat că bateria este slabă și că trebuie înlocuită, da, deci dacă și ăla știe că e slabă, mă gândesc că știe el ceva ce nu știm noi și că trebuie înlocuită, e bateria, ați văzut, originală pe mașină, așa că, clar, na, ce să mai țină, eu mă mire că a ținut până acum, sunt, așa, e, și atunci, cumva, bateria trebuie schimbată, ultefurile și astea care erau aici, normal, trebuiau să fie acum, nu mai sunt din cauza banilor, da? Și asigurarea asta, am pus eu 2000 de lei, dar poate să fie 2200, poate să fie 1900, nu știu. Asigurarea RCA, da, asta este provinieta și alea și numere, taxe, înscriere, nu știu ce. Am pus un buget aici, deci cam asta ar fi un buget de 2500 de lei, să zicem rotund, da? Care urmează acum, după care continuăm cu pusul la punct al mașinii, da? Deci avem tot, vedeți, administrativ și service aici. Dar abia după aia începem să ne gândim la... Mă rog, am căutat tot felul de produse, am tot dat mail-uri zilele astea să fac bartere cu respectivele firme, dacă mi le vor da în regim barter, adică să le fac reclamă și să-mi dea diverse produse, o prelată de aia de pus deasupra mașinii, orice, da? Mă gândesc la un dat dacă fac, mă gândeam la o ofertă de genul, îți ofer servicii din firma mea, da? Duble față de prețul unor chestii pe care am nevoie în călătorie, adică dacă tu îmi cumperi, nu știu, un cauciuc, dar nu mai e cazul de cauciuc, dar zicem că când trebuie un cauciuc și trebuie tu îmi cumperi un cauciuc de 300 de lei, eu îți ofer reclamă și produse în servicii sau servicii din ce știu eu să fac, da?
de 600 de lei, cumva, adică să fie dublu, să oferi dublu înapoi. A, așa, mă gândeam că și asta e o idee foarte, foarte bună pentru a mă ajuta să duc cât mai bine acest proiect. A, așa, dar lucrurile arată relativ bine, da, am zis, aici o să fie un, iarăși un hop, o să mai fie multe hopuri, planificarea, ne apropiem de luna mai de finalul ei, da, și intrăm în iunie, a, așa, o să vedem și jumatea primei luni și probabil și toată luna asta, cred că o să fie cam așa, o să fie reparații mașină, dată din cauza bugetului, dar mai suntem în, la o lună jumate de plecare, da, adică mai e timp deocamdată. Conversia, trebuia să începem conversia, de fapt să începem conversia aici, atendem dacă nu cumva se mută aici, dar vor fi făcute unde lucruri pe ultima sută de metri din cauza bugetelor, dar vom vedea, nu știu ce să zic. Am zis să vă arăt și vouă cum arată bugetul, cum arată cheltuielile, pentru că probabil vă folosește și treaba asta în, în cadrul unui astfel de proiect, dacă vreți să faceți și voi un mini camper van sau ceva. V-am zis, problema pe care am avut-o acum cu treaba asta, cu faptul că există asigurare de călătorie, cu tractare, cu tot ce trebuie, v-am zis, vrea frumos că să fie adevărat, condiții, mașină mai nouă de 10 ani și, cum îi zice, maxim 7 locuri. Asta era chestia, că dacă e mașină de marfă sau așa, se schimbă lucrurile, dar trebuie să existe și pentru alea de marfă și de transport persoane și pentru alea trebuie să se existe niște asigurări, niște chestii, probabil ceva mai scumpe, da? Sunt în jurat oarecum, nu neapărat că sunt mai scumpe, și pentru că prețul de 100 de euro era ireal de mic pentru mine, adică am dat atât de 100 de euro și stau liniștit, e așa. Problema nu e neapărat că e mai scumpe, problema este că s-ar putea să existe condiții de anul mașinii, da, de vechime, pentru că, în adevăr, riscurile o mașină veche sunt mult mai mari și atunci și ei nu vor să-și asume riscuri inutile, probabil, sau cine știe. O să caut să mă interesez pe tema asta în următoarele zile, deci dacă aveți idei sau știți oamenii din industria asta care au astfel de asigurări de călătorie până în Europa și așa mai departe, le aștept cu mare drag în comentarii, pentru că chiar m-aș liniști să știu chestia asta, dar unele chestii mai mici la bord, la mașină, toate să știu să le fac, da? Adică nu chem pe cineva că a rămas eu în pană, da? Știu să-mi schimb roata de rezervă, să repar roata sau ceva. Trebuie să pot să fac chestiile astea, adică tot am nevoie de niște cunoștințe de mecanică, să zic așa, basic, da, adică nu, sau vezi acum, vedeți că am problema asta cu stopurile, da, aia trebuie să o repar sau să o duc la un service acolo, să găsesc un service și să o repar și plec mai departe, nu e, ce fac, asta zic ca stopurile, gata, vine cineva să-mi repare, nu prea are cine să vină, probabil, da, e destul complicat. Mă gândesc că și filmele astea, dacă sunt în România, nu au ei chiar așa în toată Europa și de mii de... Sunt ceva de departe ca să repare mie o chestie la mașină și atunci nici cred că nu asigură chestii minore, da? Bani, și nici nu... Alea minore trebuie să pot să fiu stare să le fac eu. Alea majore, grave, sunt importante, că dacă nu mai pleacă mașina după loc, atunci nasol. Bun. Dar sperăm că n-avem nevoie de astfel de incidente. Eu astfel gândesc că n-avem nevoie de chestii de genul ăsta. Și că vom fi pregătiți pentru drum cât mai rapid. Iarăși, v-am zis, trebuie să mai fac niște teste cu mașina, că mă gândesc că dacă merg cu niște kilometri cu ea și nu se întâmplă nimica, da? Și nu descoper nimica în neregulă, vreun sunet, vreo chestie, vreo așa. Iarăși, dacă faci niște kilometri, faci 1000 de kilometri, 2000 de kilometri și mă pui iară computerul de testerul pe computerul de bord și nu-ți raportează nimic, da? Iarăși înseamnă că e ok, știi? Adică n-am dat nicio eroare, n-am simțit nimic ca senzor, e tot senzorul pe mașină, probabil este în regulă și sunt șanse mai mici să întâmple ceva. Așa, dar vom vedea ce și cum, ne mai documentăm, ne mai interesăm, mai e timp, vreau să rezolv cu partea asta cu înmatricularea, să știu că e matriculată pe numele meu și de acolo mai departe vedem următorii pași pe care avem de făcut. Ce vă spuneam? Revenind la stresul cu stresul, nu e un stres atât de mare, da, e o problemă pe capul meu, mă simt așa copleșit acum că s-au strâns mai multe, am fost foarte ocupat și mi-a delegat un pic activitatea unui alt canal de YouTube pe care l-am eu, dar, pe de altă parte, te gândești că faptul că pot să plec, că nu știu ce, că o să fie experiența, că ar fi wow, o să împart și pe voi cu canal aici toată experiența pe care o am în toată călătoria asta și atunci compensează cumva, nu știu cum să zic, chiar ieri ziua mea mă bucuram așa că, bă, uite, am reușit să iau mașina, am reușit să o pun cauciucurile, am reușit să fac calea,
Adică mă bucuram de reușitele mele, pentru că contează și chestia asta, să ne uităm la ce am reușit să fac și pentru că chiar a fost un efort deosebit. Am zis să mă bucur de ele și să nu mai gândesc că da, pot fi 7.000 de probleme, sau mai sunt 7.000 de probleme de rezolvat până la plecare, dar le rezolvăm și pe ale. Da, trebuie să fim optimiști și să mergem înainte. Încă o dată vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de mine, vă mulțumesc pentru timpul acordat și bineînțeles ne reauzim în curând cu un nou clip.